Bine v-am regăsit la un nou videoclip. Astăzi vă voi prezenta mingea FIFA World Cup 2026, adică mingea mondialului din 2026. Haideți să începem. O avem aici. Vedem ce mărime este. Se vede aici, este size 5, adică mărimea 5. Și este foarte frumoasă, așa cum puteți vedea. Și când dați un șut, se simte foarte bine. Și astăzi vă voi arăta toate componentele ei. Haideți să începem. În primul rând, avem brandul, care este cel de la Adidas, și logo-ul FIFA World Cup 2026, cum se numește mingea, Trionda. Aceasta este o replică, nu este oficială, este apropo foarte frumoasă și să o vedem la un șut. Da, s-a dus foarte bine mingea FIFA World Cup 2026. S-a dus foarte bine mingea. Haideți să vedem la o pasă cum merge. Da. Pardon. Este ce trebuie. Această minge FIFA World Cup 2026. Cam acesta a fost videoclipul de astăzi. Nu uitați să dați un like și subscribe dacă mai vreți alte videoclipuri. Pa, pa!